Well-being este o stare de bine care este foarte diferită de la o persoană la alta. În schimb, partea principală este că ea înseamnă că sunt bine cu mine. De acolo pornește. Sigur, ca să fiu bine cu mine, asta este un proces. Trebuie să fiu în siguranță, trebuie să mă simt în siguranță, trebuie să simt că am încredere în mine, trebuie să simt că cei din jurul meu mă acceptă așa cum sunt, trebuie să simt că am autonomie, că am voce, adică trebuie să simt că nevoile mele fundamentale sunt îndeplinite. Când ajung la stadiul ăla, pot să mă uit la relațiile pe care le am în jurul meu. Pentru că adevărata stare de bine poate exista doar în relații sănătoase cu ceilalți. Încă o dată, ăsta este un proces. Trecem prin el, durează, e dureros câteodată, ne enervăm, ne gândim înapoi, încercăm să descoperim ce ne-a încurcat în lume, ce ne-a încurcat în viață, în istoria proprie. În schimb, trebuie răbdare și vă promit că e un proces care merită făcut. Dar încă o dată, trebuie multă răbdare. Relațiile cu ceilalți o să ne dea siguranță. Relațiile sănătoase cu ceilalți o să ne dea autonomie, o să ne dea acceptare, o să ne facă simțim că avem o voce proprie. Nu poți fi fericit decât dacă ai relații sănătoase cu ceilalți. Asta e adevărata stare de bine. Trecem printr-o perioadă la care nu ne-am așteptat. Întrebarea care apare destul de des și pe buzele tuturor este cine ar fi crezut că se întâmplă asta, cine ar fi crezut că durează atâta, cine ar fi crezut că o să mai dureze atâta. În toată starea asta de incertitudine, faptul că am fost închiși între, 4-10 pereți, faptul că am fost izolați unii de alții, a creat o groază de tensiune. Sigur că trebuie să avem niște proporții în momentul în care ne gândim la disconfortul provocat de pandemia aceasta, pentru că, până la urmă, nu e chiar așa de rău să stai între patru pereți cu curent electric și Netflix. Pe de altă parte, sigur că asta a ridicat o groază de provocări pentru societate și pentru fiecare dintre noi și fiecare am fost mai mult sau mai puțin pregătiți să facem față la asta. Au apărut întrebări, anxietăți, ce o să fie, ce o să se întâmple cu familia mea și am trecut toți prin asta. Nu mi-am imaginat personal, nu mi-am imaginat în martie că vom avea această conversație în tot acest context și am trecut și noi și eu și familia mea prin toate aceste stări. A trebuit să ne organizăm, să lucrăm de acasă, nu să fim fiecare cameră câte o sală de clasă, copii, provocări de sănătate, toate am trecut și noi prin toate acestea și ne-am dat seama la un moment dat că unul din elementele care ne-a ajutat foarte tare a fost faptul că ne-am simțit în siguranță unii cu ceilalți. Ne-am adus aminte de tot felul de lucruri pe care le-am tot învățat în ultimii ani și am tot discutat despre uite ce înseamnă relație, ce înseamnă comunicare, ce înseamnă compasiune, ce înseamnă să ai un pic mai multă bunătate față de tine însuți, să ai mai multă răbdare cu tine, să ai mai multă răbdare cu ceilalți, să lucrezi din ce în ce mai mult la a nu fi atât de reactiv față de tot felul de provocări din jurul tău. E bine, dacă acum 4-5 ani toate astea apăreau pentru mine, de exemplu, un proces de schimbare, de dezvoltare personală, toate astea cumva și-au arătat roadele acum. Și ne-a fost mult mai ușor să depășim împreună tot felul de trăiri și de provocări, tot pentru că ne-am adus aminte că, ok, uite, am nevoie de o pauză înainte de un stimul, sau să-mi aduc aminte din ce în ce mai mult că am nevoie de o pauză înainte de un stimul, să fiu mult mai liniștit cu mine, să fiu mai liniștit în relație cu ceilalți, să-mi aduc aminte că am nevoie să am răbdare de mine, cu mine. Da? Pentru că altfel ne grăbim și încercăm să rezolvăm și intrăm în acea stare de a rezolva probleme, uitând de foarte multe ori că și cei din jurul tău au aceleași provocări. Asta a fost, cred, cheia în întregii perioade, faptul că mi-am adus aminte, în primul rând, că am nevoie de autocompasiune, cu mine în primul rând, și după aceea multă răbdare cu cei din jurul meu.